Permiteți o mică intervenție, domnule Diaconescu. Acum, sigur, e prima dată când sunt la dumneavoastră la OTV, poate telespectatorii dumneavoastră nu mă cunosc, eu sunt om de știință. Am un laborator de cercetare la Universitatea Tehnică din München, am un laborator de cercetare la Universitatea Tehnică din München, am lucrat 3 ani în Statele Unite, 5 ani am făcut cercetări în Japonia, deci am lucrat 3 ani în Statele Unite, 5 ani am făcut cercetări în Japonia, deci vorbesc despre ceea ce știu. Și ce specialist? Eu sunt specialist în chimie, biochimie, dar biofizică, dar specializarea mea în știință este dincolo de orice lucru. Domnule Diaconescu, astăzi m-am interesat toată ziua despre tot ceea ce înseamnă biomecanică, adică viteza cu care oamenii se mișcă și așa mai departe. Mâna, dacă acest film ar fi adevărat, mâna președintelui ar parcurge aproape 1 metru în exact 0,04 secunde, cât durează un cadru. Desigur, în ceea ce privește exercitarea dreptului legal la grevă, Noi vom constata în fiecare... Nu vom face nimic altceva decât să constatăm care este prezența la grevă. Asta ar însemna, dacă ar fi adevărat, că viteza cu care se deplasează mâna președintelui este undeva la 70 de km pe oră. Știți care este cea mai mare viteză înregistrată vreodată al pumnului boxer profesionist? 50 de km la oră. Deci unii studii foarte amănunțite, găsiți pe internet de la Universitatea din Manchester, împreună cu o firmă privată foarte reputată în domeniul biomecanice, adică mișcarea mâinilor și a corpului, a determinat că cel mai bun boxer are o viteză maximă de undeva sub 50 de km la oră. Dacă aceste imagini ar fi adevărate, ar însemna că președintele își mișcă mâna cu o viteză aproape de 2 ori mai mare decât cel mai rapid boxer care a existat pe lumea asta.